Salut, sunt Edi, iar voi sunteți pe canalul EdiStef și astăzi v-am pregătit un nou vlog. Cum foarte mulți dintre voi mi-ați cerut să mai prezint dulciuri din diferite țări pe unde m-am plimbat, astăzi vom filma cu dulciuri din Austria. Am achiziționat niște dropsuri cu ghimbir și diferite flori, jeleuri în formă de căpșuni, chipsuri cu ceapă și smântână, niște napolitane cu ciocolată. În afară de aceste dulciuri am mai luat și niște sucuri. Un suc cu gumă de mestecat, cu gust de gumă de mestecat și fără zahăr. Un suc Mentos tropical mixt cu fructul pasiunii. Și din Salzburg, unde va urma un vlog, am achiziționat și o cola organică, Red Bull. Vom începe să degustăm aceste chipsuri cu ceapă și smântână. Să le desfacem. Sunt lungi și foarte subțiri. Să le gustăm. Sunt foarte bune aceste chipsuri. Sunt niște chipsuri din mălai. Chipsurile sunt foarte gustoase, sunt crocante și se simte foarte bine gustul de ceapă. După aceste chipsuri merge foarte bine o cola. Wow, această cola este foarte bună. Are ceva diferit, ceva ce n-am mai băut până acum. Este dulce și se simte o aromă nemai văzută. După aceste chipsuri vom gusta această cola. Această cola este foarte bună, are un gust nemai întâlnit și mi se pare că are o tentă de vanilie. După această cola vom degusta aceste napolitane cu ciocolată. Desfacem cutiuța. De mici și drăguțe sunt aceste napolitane. Sunt în formă de rulou, învelite în ciocolată. Ciocolata este puțin amăruie, iar napolitana este foarte crocantă. Chiar vă recomand să le încercați dacă le veți găsi pe undeva. Acum vom încerca aceste jeleuri. Cam așa și arată, sunt niște căpșunele. Au un miros foarte frumos de căpșună. Aceste jeleuri nu sunt ca celelalte jeleuri, nu se lipesc de dinți și nu sunt așa gumate, chiar sunt foarte bune. Acum vom bea acest suc cu aromă de gumă de mestecat. Sunt foarte curios ce aromă va avea. La prima vedere are o culoare albăstruie verzui. Și chiar miroase a bubblegum.
Deci nu cred așa ceva. Are fix aceeași aromă cum are guma de mestecat. Mergem mai departe. Acum vom încerca aceste dropsuri cu ghimbir. Să sperăm că nu vor fi iuți. Dar ce ghimbirul este picant. Ele sunt frumos învelite în hârtie. Sunt micuțe și cam așa arată. Să o încercăm. Aceste dropsuri se simte asprimea ghimbirului și prospețimea citricelor. După acestea vom bea acest suc Mentos Tropical Mixed. Este de culoare purpurie. Acest suc seamănă cu prospețimea fructului pasiunii. Parcă aș mânca fructul pasiunii, același gustare, și este foarte asemănător cu sucul Brisa din Portugalia. Cam acesta a fost vlogul nostru. Eu am fost Edi, iar voi ați fost pe canalul Edi Ștefan. Pa, pa!